Doamne, ce viață au pe unii. Mașină, casă, interior lux, din fericire. O frumusețe de băiat pe aici. Așa. Bucătărie cât casă. Asta cum se numește salonul sau cum se spune în limba română, așa. Și adevărul e că nu e bani în buzunar. Așa că trăiesc bogați. Bogați cu luxuri și fără bani în buzunar. Haide, o zi bună.